și să mă mint că sunt bine, doar că simt un loc de căldură, frig. Mă vedeam un Goliat, credeam că sunt de neoprit. Asta până am văzut că nu sunt bun de nimic, că pentru iubirea ta aș fi distrus 2 palade. Pot să chem și pompierii, nu stingi inima când arde, că pentru iubirea ta aș fi distrus și Babilonul. Sunt rezerva sau sunt tronul, sunt artistul sau sunt omul, sunt permanent sau sezonul, sunt trenul sau avionul, sunt falsetul sau sunt tonul, sunt hârtia sau creionul, sunt adevărul sau sfonul, pistolul sau poligonul, sunt norocul sau ghinionul, sunt jackpotul sau jetonul, sunt dulcele sau sărat, ce-ai simțit când m-ai pupat, sunt bogat sau sunt sărac, ce devin dacă-s plecat, sunt pace sau sunt atac, îmi e frig sau mi-e cald, mă ridici dacă am să cad sau mă las să ard în iad. Dragoste sau ură, tu îmi parți pumni, dar nu dură. Mi-ai luat toată inima când ai zis doar o mușcătură. Ai grijă ce scoți pe gură, pentru că iubirea urlă. Ochii văd, inima cere, dar văd că ochii te fură. Către alte personaje dai cu mine de pereți, mă lovești de toate siturile, te zici că mă întrebi. Tu ai fi gata să ierți, să rupi din inimă săgeți, să nu știi pe unde îndregi, să te compari cu alți băieți. Nu te compari cu nicio fată, că nu ești de comparat. Iartă-mă că sunt băiat, că plâng ca un terminat. Iartă-mă că n-am plecat, iartă-mă că am cedat. Iartă-mă că am încercat să te iubesc nevinovat. Iartă că m-am avântat, iartă că n-am renunțat. Iartă-mă că-s deprimat, iartă-mă că supărat. Iartă-mă că am tot sperat, iartă-mă că am tot visat la ceva frumos cu noi, doar că tu ne-ai separat.